căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple. Dar sfârșitul nu va fi atunci. Un neam se va răscula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății și pe alocurea vor fi cutremure de pământ, foamete, ciumi, strâmtorări. Atunci vă vor da să fiți chinuiți, vă vor omorâ și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Atunci mulți vor cădea, se vor vinde unii pe alții și din pricina mulțimii fără de legilor, dragostea a celor mai mulți se va răci. Evanghelia aceasta a împărăției păcii va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie la orice făptură. Atunci va veni sfârșitul. Și acum să trecem la poezie. Slavă Domnului! Se stinge mileniul în tăcere, trăgând obosit după el. Un secol de vis și mister, de păsări cu cioc de oțel. Un veac ce a adus Hiroshima și Auschwitz-ul acasă la noi. Un secol apas cu lumina, un secol târât prin noroi, cu oameni ce zboară în spațiu, cu oameni ce mor pe pământ, mânați de același nesațiu și goană mereu după vânt. Și un secol ce naște din Cronos, cu semne ciudate pe el, în soare, în lună și în cosmos, o fiară, un balaur și un miel. Războaie și vești de războaie, cu tremure, ciumi, strâmtorări, bătrânul pământ se înconvoaie și geme în adâncuri de mări. Morala e o fată bătrână, o haină învechită de mult, căci pofta cea rea este până, religia cărnii e cult. Ale omului drepturi sunt sacre, se strigă de sus și de jos, dar eu vreau să spun că sunt acre când ele sunt fără Hristos. Se afirmă acum sodomiții și timpul ce vine al lor, dar sunt înfierați pocăiții cu viața și Bibliile lor. Religia noastră e străbună, un fel de satanic vaccin. Să nu crezi în vestea cea bună, să nu schimbe eternul destin. Curând, Europa unită va fi doar un singur popor și atunci va fi investită cu acel mondial dictator. Smochinul uscat înfrunzește. Israel s-a întors înapoi, iar Valea Megidov vuiește. Se fac pregătiri de război. Vedem profeții milenare, aduse de-a vremii și voi, și în straja a patra pe mare, Iisus vine iarăși la noi. Shalom lahem, nu vă temeți, din noapte mai este puțin. Aveți îndrăzneală și credeți, vegheați, eu sunt gata să vin. Nu fiara, hulă grozavă, închide istorii fald, ci mielul ce aduce din slavă cetatea cu porți de smarald. Un mire va fi și o mireasă și un cosmos sfințit prin cuvânt, în care domni vor acei ce au fost ființi pe pământ. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul a unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu se va coborî din cer. Și întâi vor învia cei morți în Hristos, apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă, dar unii pe alții cu aceste cuvinte. Amin.